De cât timp știi? De cât timp? Carla mi-a donat rinichiul. Carla? Deci știu din spital. Din spital știi. Și de ce nu mi-ai spus atunci? Ce puteam să spun? Cum ce să-mi spui? Adevărul să-mi spui, Lia. Ce, că să-mi facă ta unui criminal? Și nu oricare, fix ăla pe care îl urăști tu. Da, uite cât de ușor îți ia. Nu e deloc ușor, Petru. Nu e și tu ar trebui să fii cel care știe asta. Nu? E încopiedică relația noastră. Nu pot să cred că e adevărat. Nu pot să cred. Nu pot! I'm still by your side, so take what you need, take what you need. Ce e? Știe. Ce? Petru știe că Gianni e tatăl meu. Păi și ce a zis? Nu pot să cred că e adevărat. Nu pot. Dar cum e posibil? Mama a fost bona Carlei. Și a rămas însărcinată cu Gianni. Cel mai probabil a violat-o. Și ea a fugit la Constanța și n-a spus nimănui despre mine. Și după l-a cunoscut pe tata, pe Ioan, pe tata. Și s-au căsătorit și au hotărât să spună că sunt fiica lor, ca să mă protejeze. Tu de unde știi asta? De la Maria. Ea știa că nu sunt fiica lui Ioan. Și după a pus cap la cap totul și ea a găsit-o pe Carla. Ea mi-a salvat viața. Și dacă nu era grupa asta de sânge atât de rară, probabil că nici n-aș fi știut și era mai bine. Și lui Gianni de ce nu i-ai spus? Să-i spun că e tata? Nu, Petru, nu vreau să am nimic de a face cu el. Nu. Singurul meu tată e Ioan Călin. Știi bine că nu ne putem alege părinții. Lia. Da, atunci sunt fiica celui mai mare dușman al tău, simplu. Simplu. Petru, nici nu mai... Nu știu, nu mai contează ce ai făcut sau dacă te pot ierta sau nu. E... Ce ai aflat? Știu, nu e atât de ușor să treci peste ce ai aflat. Nu? Petru. Spune ceva. Crashing down, they don't even make a sound. The time is coming in. Nowhere to hide.
Atât? N-a mai zis nimic? Nimic, a plecat. Cum a plecat? Pur și simplu a plecat. Aolea, Ce? trebuie să vorbesc cu el, să nu-i spună lui Gianni. Păi și crezi că e acasă? Nu.